Salut, sunt Andrei, am 25 de ani și lucrez cu cai aici, la moșia Cerul Adânc, în inima dealurilor Transilvaniei. Nu mi-am imaginat niciodată că cea mai mare frică a ei va deveni singurul loc în care m-am simțit vreodată acasă. Dar să o iau cu începutul. Totul a început într-o dimineață de la sfârșitul primăverii, când aerul mirosea deja a ploaie, chiar dacă soarele abia se ridica peste creștele împădurite, aruncând o lumină palidă peste pământul umed. Cabana mea e mică, din lemn, cu 2 încăperi și un miros permanent de fum de sobă și piele udă. Dimineața, înainte de orice, îmi fac o cafea tare, pe care o beau pe treptele de la intrare. Ascult mugetul vitelor din depărtare și foșnetul vântului prin pinii înalți. E o liniște pe care n-am găsit-o în anii petrecuți în București. O liniște care nu te lasă să minți. Aici, fiecare sunet are un rost, fiecare scândură care scârție spune o poveste. Rutina mea e simplă. La 6 sunt deja în hambar. Curăț boxele, mișcând furca ritmic, aproape mecanic. Greutatea fânului în brațe, mirosul amoniacal amestecat cu cel dulceag al lucernei, felul în care caii fornăie încet când mă apropii. Toate astea au devenit ancora mea. Am lăsat în urmă o viață de cifre pe un ecran, de telefoane care sunau neîncetat, pentru greutatea reală a unei găleți cu apă și căldura unui bot de cal care îmi caută palma. Singurătatea nu mă deranjează, sau cel puțin așa îmi spun. Seara, după ce termin treaba, stau pe prispă și curăț harnașamentele. Trec cu o cârpă unsă peste fiecare curea de piele, degetele mele urmărind cusăturile vechi. Nu e nimeni cu care să schimb o vorbă, doar câinele bătrân al fermei care doarme la picioarele mele. Uneori privesc spre casa mare de pe deal, unde ard luminile, și mi-ajustez pălăria pe cap, apoi mă întorc la treaba mea. Într-o astfel de dimineață s-a rupt rutina. Eram în țarcul rotund, încercând să calmez o iapă tânără care se speria de propria umbră. Mă mișcam încet, vorbindu-i pe un ton jos, când am auzit poarta de lemn scârțâind în spatele meu. Nu m-am întors imediat. Am continuat să mângâi gâtul iepei, simțindu-i mușchii încordați sub palmă. Doar după ce animalul s-a liniștit, am privit peste umăr. Acolo stătea ea, cu brațele încrucișate și o privire care părea să cântărească totul. Era Elena, proprietara moșiei. Știam asta de la vecinul care mă recomandase. O văzusem de la distanță, dar niciodată de atât de aproape. Purta blugi uzați și cizme pline de noroi uscat. Părul îi era prins la spate, dar câteva șuvițe rebele îi încadrau fața. Avea o privire directă, aproape inconfortabilă, care părea că trece prin tine ca să vadă ce e dincolo. Ochii ei măturau constant împrejurimile, de parcă ar fi căutat mereu următorul gard de reparat. S-a apropiat, fără să scoată un cuvânt, oprindu-se lângă gardul țarcului. Mâinile ei se odihneau pe lemnul de sus. Erau mâini competente, cu degete lungi, dar cu pielea asprită de muncă. Nu m-a întrebat cine sunt sau ce fac. A privit calul, apoi s-a uitat la mine. A dat scurt din cap, un gest care părea să înlocuiască o întreagă conversație. Am scos un sunet de aprobare și am continuat să peri iapa, simțindu-i privirea în ceafă. Am un armăsar, a spus ea în cele din urmă. Vocea ei era joasă, practică, fără nicio inflexiune. Tânăr. Nimeni nu se poate apropia de el. Vecinul a zis că te pricepi. Nu era o întrebare, ci o constatare. Am lăsat peria jos și m-am șters pe mâini de pantaloni. Am dat din cap, așteptând să continue. Tăcerea s-a întins între noi, umplută doar de respirația calmă a iepei și de vântul care aducea miros de ploaie. Am observat atunci un detaliu. În timp ce vorbea, degetele ei răsuceau o bucățică de piele pe care o ținea în buzunar. Un gest mic, aproape invizibil, care contrastă cu postura ei rigidă. A scos-o pentru o secundă, apoi a băgat-o la loc în buzunar, de parcă și-ar fi dat seama că o priveam. A ridicat bărbia. Crezi că poți face ceva?" a întrebat și de data asta era o urmă de îndoială în vocea ei, bine ascunsă sub tonul autoritar. Pot să încerc," am răspuns. Cuvintele mele au părut să plutească în aerul greu. Nu i-am zâmbit, nici ea mie. Doar am mai dat o dată din cap, la fel de scurt. Se uita la cal, dar părea să vadă altceva, ceva mult mai departe. M-am trezit că îmi trec mâna prin păr, un gest pe care îl fac când nu știu ce să zic. Am lăsat mâna jos și am pus-o pe coama iepei, doar ca să am ce face cu ea. Atunci vino, a spus ea, întorcându-se deja spre hambarul principal. Am lăsat iapa în țarc, am închis bine poarta și am urmat-o. Mergea cu pași mari, hotărâți, spatele ei drept fiind o declarație în sine. Nu se uita înapoi să vadă dacă o urmez. Știa că o fac. Aerul devenise mai rece, iar norii se adunau deasupra dealurilor, transformând cerul într-o pânză de un gri profund, aproape de culoarea ochilor ei. Când am ajuns la boxa din capătul hambarului, s-a oprit. Numele lui e Fulger, a zis, arătând cu bărbia spre calul negru care tropăia nervos înăuntru. Apoi s-a uitat la mine. Mâine dimineață, la 6. S-a întors și a plecat, lăsându-mă singur cu sunetul copitelor pe lemn și cu mirosul de furtună care se apropia. Așa am cunoscut-o pe Elena.
Și eu, Andrei, stăteam acolo, pe punctul de a-mi da seama că numele calului era o prevestire. A doua zi, la 6 fix, am ajuns în fața hambarului principal. Elena era deja pe prispă, cu o cană de cafea burindă în mâini, purta aceiași blugi uzați și o cămașă groasă de flanel. Nu mi-a urat bun venit. Doar a arătat cu bărbia spre boxa lui Fulger. Fii atent, mușcă. Apoi și-a întors privirea spre dealuri, sorbind din cafea, ca și cum discuția se încheiase. Spatele ei drept părea la fel de neclintit ca munții din zare. Am intrat în boxă. Calul era o masă de mușchi încordați și ochi speriați. A nechezat scurt și a lovit cu copita în peretele de lemn. Nu m-am apropiat. Am luat o furcă și am început să curăț paiele murdare dintr-un colț, mișcându-mă lent, fără gesturi bruște. Îi vorbeam în șoaptă, cuvinte fără sens, doar ca să se obișnuiască cu sunetul vocii mele. Aerul era încărcat de mirosul de praf, fân și frica animalului. Zilele au trecut într-un ritm lent, nu forțam nimic. Stăteam ore în șir în boxa lui Fulger, uneori doar citind o carte veche, sprijinit de perete. El a început să se calmeze, să mă accepte ca parte din decor. Uneori o vedeam pe Elena. Stătea la distanță, lângă gard, cu brațele încrucișate, observând. Nu spunea niciodată nimic. Mă prefăceam că nu o văd, concentrându-mi atenția pe respirația armăsarului. Într-o dimineață, când am ajuns pe prispă, m-a așteptat cu 2 căni. Mi-a întins una fără să mă privească. Cafeaua era neagră, amară și fierbinte. Am luat-o și am murmurat un mulțumesc. Am băut în tăcere, umăr lângă umăr, privind cum ceața se ridica de pe pășuni. A devenit un ritual nescris. Ajungeam, îmi lua cana, stăteam 5 minute, apoi intram la Fulger. Fără cuvinte, doar prezența celuilalt în liniștea dimineții. În timpul uneia dintre aceste dimineți, am întrebat-o despre un gard rupt de la marginea proprietății. S-a încruntat. O furtună anul trecut, a răspuns scurt. Apoi a adăugat imediat, de parcă ar fi vrut să închidă subiectul. N-avem timp de asta. Am văzut cum degetele ei au început să răsucească bucățica de piele din buzunar. Am dat din cap și am lăsat subiectul să moară, privind spre gardul acela ca spre o rană nevindecată. Într-o după-amiază, căutând niște curele vechi într-un colț al șurii, am dat peste el. Un felinar vechi cu petrol, acoperit de un strat gros de praf și pânze de păianjeni. Era ruginit, dar sticla era intactă. L-am ridicat, simțindu-i greutatea în mână. Avea ceva solid, durabil în el. L-am pus lângă trusa mea de scule, cu gândul că poate voi avea timp să mă ocup de el mai târziu, cândva. Seriile mele au căpătat un nou scop. După ce terminam cu caii, în loc să curăț harnașamentele, am început să lucrez la felinar. Am folosit o perie de sârmă ca să îndepărtez rugina. Sunetul metalic, ritmic, era singurul care spărgea tăcerea nopții. Câinele fermei, care dormea de obicei la picioarele mele, a ridicat capul odată, apoi s-a culcat la loc, neimpresionat de noua mea ocupație. Într-o seară, Elena a trecut pe lângă cabana mea, în drum spre casă. S-a oprit pentru o clipă, privind felinarul pe jumătate curățat de pe trepte. Ăsta era al bunicului soțului meu, a spus cu o voce neutră. N-a mai fost aprins de ani de zile. Nu am așteptat un răspuns. Și a continuat drumul, silueta ei dispărând în întunericul care se lăsa peste moșie. A venit și ziua în care Fulger m-a lăsat să-l ating. I-am pus mâna pe gât, încet. A tresărit, dar nu s-a retras. Mușchii lui erau ca niște corzi de oțel sub palma mea. Am stat așa, respirând odată cu el, până când am simțit că se relaxează. Când am ridicat privirea, Elena era în ușa boxei. Nu știu de cât timp stătea acolo. Pe fața ei nu se citea nicio expresie. S-a apropiat în tăcere. Bine, a spus, vocea ei fiind abia o șoaptă. Și-a întins mâna, cu o ezitare de o fracțiune de secundă, și a atins botul calului. Fulger a fornăit, dar a rămas nemișcat. Mâna ei, deși aspră de la muncă, era incredibil de blândă. A retras-o la fel de încet și mi-a aruncat o privire scurtă, pe care nu am putut-o descifra, înainte de a se întoarce la treburile ei. Dacă această poveste are un ecou în tine, dacă știi cum e liniștea asta, care uneori vorbește mai mult decât cuvintele, rămâi cu mine. Abonează-te, lasă un like. Acum, lasă-mă să-ți spun mai departe, pentru că atunci au început lucrurile să se schimbe cu adevărat. Ritualul cafelei a continuat. Dar tăcerea dintre noi era diferită. Nu mai era o tăcere goală, ci una plină de lucruri nerostite. Îi spuneam despre un scârțâit nou la poarta țarcului. Ea îmi spunea unde să găsesc un soarea potrivită. Conversațiile noastre erau despre lucruri concrete, despre reparații și nevoile fermei. Era un limbaj pe care îl înțelegeam amândoi. Un limbaj al acțiunilor, nu al sentimentelor. Într-o după-amiază a început să plouă mărunt și rece. O ploaie de primăvară care te pătrundea până la oase. Ne-a prins pe amândoi în hambar. Sunetul picăturilor pe acoperișul de tablă era constant și liniștitor. Eu am continuat să lustruiesc o piesă de alamă de la felinar. Ea cosea o pătură de cal, acul ei mișcându-se cu o precizie hipnotică. Nu ne grăbeam nicăieri. De ce ai venit aici, Andrei?" m-a întrebat brusc, fără să-și ridice ochii de la cusut.
Întrebarea a plutit în aerul umed, amestecată cu mirosul de fân și pământ reavăn. Am încetat să mai lustruiesc. Cârpa mi-a rămas nemișcată în mână. Nu mă așteptam la o întrebare atât de directă, nu de la ea. Tăcerea s-a întins pentru câteva secunde, măsurată doar de ritmul ploii. Aveam nevoie de liniște, am răspuns, cuvintele părând goale. Am pus piesa de alamă jos și am luat un ciocan, bătând ușor într-un cui ieșit dintr-o scândură, doar ca să-mi ocup mâinile. Orașul face prea mult zgomot. A fost cel mai personal lucru pe care îl spusesem vreodată. M-am simțit expus, de parcă aș fi reparat un gard în fața ei, nu un cui. A dat din cap, un gest mic, acceptând răspunsul meu simplu. Ploaia a început să se domolească. Uneori și liniștea face zgomot, am murmurat. Mai mult pentru ea însăși. A înnodat ața și a tăiat-o cu dinții. Momentul trecuse. Ne-am întors fiecare la treaba lui, la obiectele noastre, dar ceva între noi se fisurase. O crăpătură mică prin care putea pătrunde lumina. O săptămână mai târziu am terminat felinarul. În seara aceea, pe când soarele apunea, l-am umplut cu petrol și am aprins fitilul. Flacăra a pâlpâit, apoi s-a înălțat, constantă și caldă. Eram pe punctul de a-l duce la cabana mea când Elena a ieșit pe prispă. S-a oprit brusc privind lumina. Fără un cuvânt, s-a apropiat și mi-a luat felinarul din mână. Degetele ei atingându-le pe ale mele o secundă în plus și l-a așezat pe balustradă, între noi. Așa au trecut primele 2 luni, între cafele tăcute, progresul cu fulger și felinarul acela vechi, a cărui lumină tocmai schimbase totul. Lumina felinarului a devenit o prezență constantă pe prispa mea. Seara, după muncă, stăteam acolo, în tăcere, fiecare cu treburile lui. Eu curățam ocurea, ea cârpea o pătură de cal. Nu vorbeam mult, dar nu mai era nevoie. Prezența ei era suficientă. Zilele se scurgeau într-un ritm al pământului, marcate de răsărit, de munca în hambar și de apusul care ne găsea pe amândoi obosiți, împărțind aceeași bucată de tăcere. Am început să reparăm împreună gardul de la marginea de est a proprietății. Eu săpam gropile pentru stâlpi, iar ea întindea sârma ghimpată, mișcările ei fiind precise și economice. Mâinile ei, deși pline de bătături, manevrau cleștele cu o siguranță care mă fascina. Uneori, umerii noștri se atingeau când lucram unul lângă altul. Niciunul dintre noi nu se retrăgea imediat. Pur și simplu continuam să muncim, simțind căldura celuilalt preț de o secundă. Vara s-a instalat pe deplin, aducând cu ea căldură umedă și ceruri schimbătoare. Într-o după-amiază, în timp ce aduceam caii de la păscut, am auzit un tunet înfundat, în depărtare. Am văzut cum umerii Elenei s-au încordat. Mâna ei, care ținea frâul, s-a strâns atât de tare încât i s-au albit încheieturile degetelor. Nu a spus nimic, doar a grăbit pasul spre hambar, cu ochii ațintiți spre creștele unde norii începeau să se adune. Mai târziu, în acea seară, stăteam pe prispă cu cănile noastre de cafea răcită. Am întrebat-o, arătând cu bărbia spre felinar. A funcționat bine la ultima pană de curent? Ea a dat din cap, fără să mă privească. Apoi, cu o voce joasă, a adăugat, pe vremea lui Mihai, soțul meu, aveam mereu probleme cu generatorul. A fost prima dată când i-a rostit numele. Am continuat să lustruiesc o cataramă, lăsând cuvintele ei să plutească în aerul greu de vară. Într-o altă zi, în timp ce sortam niște cuie vechi, a venit lângă mine. Aici s-a întâmplat, a spus ea, privind spre drumul șerpuit care se pierdea printre dealuri. Furtuna a început brusc, ploaia era ca un perete de apă. A pierdut controlul volanului. Degetele ei au început să răsucească bucățica de piele din buzunar, un gest rapid, aproape febril. Eu am continuat să aliniez cuiele ruginite pe o scândură, unul câte unul, într-o ordine perfectă. Nu am încercat să-i ofer cuvinte de consolare. Ce aș fi putut spune? În schimb, am luat o bucată de lemn și am început să cioplesc la ea cu briceagul, fără un scop anume. Doar zgomotul lemnului care se curăța sub lamă, așchiile care cădeau pe podeaua de pământ. Ea a stat lângă mine, urmărind mișcările mâinilor mele, până când respirația i s-a domolit și degetele i-au eliberat bucata de piele. Serile noastre sub lumina felinarului au devenit mai lungi. Uneori îmi povestea despre fermă, despre cum a învățat să facă fiecare muncă, de la reparat tractoare la mulsul vacilor. Vorbea despre lucruri concrete, despre soluții practice la probleme reale. Era felul ei de a-mi arăta rănile, nu prin descrierea durerii, ci prin enumerarea cicatricilor lăsate în munca de zi cu zi. Eu ascultam și dădeam din cap, trecându-mi mâna peste lemnul cioplit. Într-o seară mi-a întins o carte veche, cu coperți uzate. Asta era a lui, a spus. Îi plăcea să citească despre stele. Am luat cartea. Paginile miroseau a praf și a timp. Am deschis-o la întâmplare și am găsit o floare presată, o albăstrea, uscată și fragilă. Am închis cartea cu grijă și am așezat-o lângă mine, pe treaptă. În acea seară am stat acolo până când flacăra felinarului a început să pâlpâie, semn că petrolul era pe terminate. Într-o zi,
În timp ce aduceam un sac de nutreți în hambar, m-am împiedicat. Sacul era să-mi cadă, dar Elena a fost imediat lângă mine prinzându-l. Mâinile noastre s-au întâlnit pe pânza aspră a sacului. Am ridicat privirea și ochii ei erau la câțiva centimetri de ai mei. Am văzut oboseala din ei, dar și altceva, o scânteie de căldură. Timp de câteva secunde am rămas așa, ținând sacul împreună, respirația noastră, amestecându-se în aerul prăfuit al hambarului. Apoi, un cal a nechezat în boxa lui și momentul s-a rupt. Ea a lăsat sacul și a șters mâinile de blugi și s-a întors la treabă. Eu am dus sacul în colțul lui, simțind încă urma degetelor ei peste ale mele. În restul zilei, am evitat să ne privim direct în ochi, de parcă am fi împărțit un secret pe care niciunul dintre noi nu știa cum să-l numească. Am curățat același harnașament de 2 ori, doar ca să-mi ocup mâinile. Zvonurile în satul din vale au început să circule. Când am fost să iau provizii, bătrânul de la magazin m-a privit peste ochelari. "Se spune că vă descurcați bine acolo sus," a zis el, cu o urmă de subînțeles în voce. M-am prefăcut că nu înțeleg. Am plătit, am luat sacii și am plecat, simțind privirile oamenilor în ceafă. Diferența de vârstă, faptul că eram angajatul ei. Toate astea erau ca niște garduri nevăzute între noi. Când m-am întors, i-am găsit Elenei pe prispă, privind o scrisoare mototolită. "Banca," a spus scurt, "vor să reevalueze împrumutul." Nu a adăugat nimic, dar am văzut cum maxilarul i s-a încleștat. Nu i-am spus nimic despre bârfele din sat. În schimb, m-am așezat pe treapta de jos și am început să repar o curea ruptă, sunetul acului care străpungea pielea fiind singurul răspuns pe care îl puteam oferi. Într-o seară de august, după o zi de muncă epuizantă, mi-a spus: "Felinarul ăsta ar trebui să stea aici, pe prispa casei mari." S-a dus în cabana mea. L-a luat și l-a așezat pe măsuța dintre cele 2 scaune de pe veranda ei. "Lumina lui se vede de pe tot dealul," a adăugat. A fost un gest simplu, dar care a mutat centrul lumii mele cu 100 de metri mai aproape de al ei. Am început să luăm cina împreună, pe prispă, la lumina felinarului. Mese simple, mămăligă cu brânză și smântână sau o ciorbă de legume. Vorbeam despre vreme, despre prețul fânului, despre o vacă ce trebuia să fete. Era o normalitate pe care o construiam încet, bucată cu bucată, ca un zid de piatră care să ne apere de fantomele trecutului și de incertitudinea viitorului. Într-o noapte m-am trezit din cauza unui coșmar. Am ieșit afară să iau aer. Spre surprinderea mea, lumina de la casa mare era aprinsă. Elena era pe prispă, înfășurată într-o pătură privind spre cerul înstelat. M-am apropiat în tăcere. "Nici tu nu poți dormi?" a întrebat, fără să se întoarcă. Am dat din cap, deși nu mă putea vedea. M-am așezat pe trepte, la picioarele ei. "Uneori mi-e dor de zgomot," am mărturisit eu cu vocea răgușită. "La București era mereu un fundal sonor. Aici liniștea e atât de mare. Auzi tot ce gândești." Ea a rămas tăcută pentru un timp, apoi a spus: "Eu m-am obișnuit cu liniștea. Acum zgomotul mă sperie." Am înțeles că nu vorbea despre zgomotul orașului. Am rămas așa până când primele raze de lumină au apărut la orizont. Trecuseră aproape 6 luni de când venisem la cerul adânc. 6 luni în care construisem ceva tăcut și solid. Nu avea un nume, dar îl simțeam în felul în care îmi lăsa cafeaua pe prispă, în felul în care îi întindeam unealta potrivită înainte să o ceară. Eram o echipă. Eram ancora celuilalt într-o lume care părea mereu pe punctul de a se prăbuși. Într-o după-amiază am găsit-o în hambar, sprijinită de boxa lui Fulger, mângâindu-l pe bot. Calul, odinioară sălbatic, mânca acum din palma ei. A zâmbit, un zâmbet mic, abia vizibil, dar care i-a luminat toată fața. Când m-a văzut, zâmbetul nu a dispărut. A rămas acolo un cadou neașteptat. M-am oprit în pragul hambarului, cu inima bătându-mi în gât, și am simțit că am ajuns acasă. În acea seară, aerul a devenit nefiresc de calm. Păsările au tăcut brusc. Frunzele copacilor stăteau nemișcate, ca și cum și-ar fi ținut respirația. La orizont, spre vest, cerul a căpătat o nuanță bolnăvicioasă, un amestec de verde și gri. Am ridicat privirea și am simțit un gol în stomac. Știam ce înseamnă un astfel de cer. Era liniștea dinaintea dezlănțuirii. Elena a ieșit pe prispă, ștergându-și mâinile de un ștergar. S-a uitat și ea la cer, iar orice urmă de culoare i-a dispărut de pe chip. Mâna ei a căutat instinctiv buzunarul, dar apoi s-a oprit. S-a uitat la mine, iar în ochii ei am văzut frica pe care se chinuise atât de mult să o ascundă. Furtuna venea și de data asta știam că o vom înfrunta împreună. Fără un cuvânt, am apucat felinarul de pe prispă și i-am făcut semn spre pivniță. Vântul șuiera acum, un sunet ascuțit, ca o lamă. Primii stropi de ploaie, reci și grei, au început să cadă, lovind pământul uscat și ridicând un miros de praf și ozon. Elena a dat din cap, fața ei palidă în lumina ciudată, verzuie, a cerului. A început să alerge, iar eu am urmat-o, zăvorând poarta hambarului în urma mea, un gest inutil împotriva ceea ce urma să vină.
Am alergat spre ușa oblică a beciului de sub casa mare. Vântul ne smulgea hainele de pe noi, iar o creangă a zburat pe lângă capul meu, izbindu-se de peretele casei. Elena s-a împiedicat, dar s-a redresat imediat, fără să scoată un sunet. A zmucit ușa de lemn, care s-a opus, apoi a cedat cu un geamăt. Am coborât în grabă treptele de piatră, în întunericul umed, și am tras ușa grea deasupra noastră. Zgomotul de afară, transformându-se într-un vuiet înfundat. Am aprins felinarul, flacăra a pâlpâit, aruncând umbre lungi și dansante pe pereții de piatră. Aerul era rece și mirosea a pământ reavăn și a vin vechi. Elena s-a dus într-un colț și s-a așezat pe jos, strângându-și genunchii la piept. Nu am spus nimic. M-am așezat la câțiva pași de ea, cu spatele la peretele opus, și am pus felinarul pe podea, între noi. Lumina lui era singurul punct fix într-o lume care părea să se destrame. Apoi a început. Un vuiet ca de tren de marfă a cuprins totul, făcând podeaua de pământ să vibreze sub noi. De sus se auzeau trosnete, zgomote de metal care se îndoia și de sticlă care se spărgea. Am văzut cum corpul Elenei a început să tremure, la început necontrolat, apoi din ce în ce mai violent. Și-a ascuns fața între genunchi, încercând să se facă cât mai mică. Am strâns din pumni, neștiind ce să fac. O bufnitură asurzitoare, direct deasupra capetelor noastre, a făcut-o să tresară violent. A scos un sunet înăbușit, un geamăt de animal rănit. Am văzut cum degetele ei se încleștau pe blugi, încheieturile albe, ca varul. M-am ridicat pe jumătate, apoi m-am oprit. Nu voiam să o sperii și mai tare. Am rămas așa, suspendat într-un gest neterminat, în timp ce furtuna sfâșia totul afară, iar tăcerea dintre noi era la fel de zgomotoasă. Vino mai aproape. Mi-e frică. Vocea ei a fost abia o șoaptă, frântă, aproape de neauzit în vacarm. Cuvintele acelea au tăiat prin zgomotul furtunii și au lovit direct în mine. Nu mai era proprietara moșiei, femeia puternică de pe prispă. Era doar ea. Fără să mai ezit, m-am deplasat lângă ea, în colțul ei de întuneric. M-am așezat atât de aproape încât genunchii noștri se atingeau. Nu am spus nimic. Doar am ridicat un braț și am înconjurat-o peste umeri, trăgând-o spre mine. Trupul ei era rigid pentru o secundă, apoi a cedat complet. S-a cuibărit la pieptul meu, agățându-se de cămașa mea cu ambele mâini. I-am simțit tremurul prin hainele mele, dar încet, încet, a început să se domolească. Am rămas așa, ascultând haosul de afară, cu mirosul părului ei în nări, o prezență caldă și fragilă în brațele mele. Treptat, vuietul s-a transformat într-un geamăt, apoi într-o șoaptă, până când a rămas doar sunetul ploii, care bătea ritmic pe ușa beciului. Tăcerea care s-a lăsat era grea, plină de tot ce se întâmplase. Am mai stat așa câteva minute, apoi s-a îndepărtat încet, fără să-mi întâlnească privirea. S-a ridicat și și-a netezit hainele, un gest automat care încerca să restabilească o ordine pierdută. Am împins ușa beciului. Lumina cenușie a zorilor ne-a dezvăluit dezastrul. O parte din acoperișul hambarului era smulsă. Gardurile de la țarcuri erau culcate la pământ. Stejarul cel bătrân de lângă casă era rupt în două, crengile lui zăcând ca niște oase frânte. Elena privea totul cu o expresie goală. A făcut câțiva pași, apoi s-a oprit și a ridicat o bucată de șindrilă de jos, studiind-o de parcă ar fi fost un obiect necunoscut. S-a întors spre mine, iar masca ei de stăpânire era la loc, deși fisurată la colțuri. N-ai semnat pentru asta, a spus, cu o voce plată, fără inflexiuni. Ar trebui să pleci? Du-te înapoi în oraș. S-a uitat undeva, peste umărul meu la dealurile rănite. Am lăsat bucata de lemn pe care o ridicasem. M-am uitat direct la ea, la oboseala din ochii ei și am clătinat din cap. Nu plec, am zis. Rămân să reconstruiesc, cu tine. Cuvintele mele au rămas suspendate în aerul rece al dimineții, între noi și dezastrul din jur. Elena nu a răspuns imediat. A clătinat din cap, un gest lent, de parcă nu-și credea auzului. A făcut câțiva pași, ocolind o creangă ruptă, și s-a oprit cu spatele la mine privind spre hambarul ciuntit. Umerii ei, de obicei atât de drepți, păreau acum copleșiți de greutatea a tot ce se pierduse în timpul nopții. S-a întors brusc, iar pe fața ei se reinstalase masca dură, deși ochii o trădau. Ești prea tânăr, Andrei. Viața ta nu e aici, printre ruinele astea. Ce să faci tu cu problemele unei femei mai bătrâne și cu o fermă care se duce de râpă? Vocea ei era tăioasă, fiecare cuvânt o încercare de a mă îndepărta, de a ridica din nou zidul pe care furtuna îl dărâmase între noi. Nu am contrazis-o. În schimb, m-am aplecat și am ridicat o scândură lungă, smulsă din acoperiș. Am târât-o spre o grămadă de moloz, eliberând cărarea spre casă. Sunetul lemnului zgâriind pământul a fost singurul meu răspuns. Transpirația a început să mi se prelingă pe frunte, deși aerul era încă rece. Am continuat să muncesc, bucată cu bucată, creând o ordine măruntă în haosul general. Oprește-te, a spus ea cu vocea mai joasă acum. Asta nu e lupta ta, este doar pământ. O să pierd totul, oricum, banca. Nu va aștepta.
S-a oprit, de parcă rostirea acelor cuvinte cu voce tare le făcea reale. A ridicat o mână și a lăsat-o să cadă neputincioasă pe lângă corp, un gest de capitulare pe care nu-l mai văzusem niciodată la ea. Am lăsat scândura jos și m-am șters pe frunte cu dosul palmei. M-am uitat la ea, apoi la casa care încă stătea în picioare, la dealurile rănite, dar prezente. Nu e doar pământ, Elena, și știi asta. Privirea mi-a căzut pe felinarul pe care îl lăsasem lângă ușa beciului. M-am dus și l-am ridicat. Era acoperit de noroi, dar sticla era intactă. Am scos o batistă din buzunar și am început să șterg sticla cu mișcări atente. O mică flacără de speranță într-o mare de distrugere. Gestul părea absurd, dar era singurul lucru pe care îl puteam repara în acel moment. Elena mă privea în tăcere, urmărind mișcările mâinilor mele. Tensiunea de pe chipul ei a început să se domolească, înlocuită de o oboseală profundă. De ce? A întrebat în cele din urmă, vocea ei fiind abia o șoaptă. De ce ai rămâne? Nu mai era o provocare, ci o întrebare reală, vulnerabilă. Toate apărările ei căzuseră. Stătea în mijlocul ruinelor vieții ei și mă întreba de ce aș alege să stau acolo cu ea. A fost cel mai sincer moment pe care îl împărțisem vreodată. Am ridicat privirea de la felinar și am privit-o direct în ochi. Pentru că aici, am spus încet, liniștea nu mai face zgomot. Nu de când ești tu aici. Am lăsat cuvintele să se așeze între noi, o mărturisire mai simplă și mai adevărată decât orice altceva aș fi putut spune. Am văzut cum ochii îi se umezesc, dar nu a lăsat nicio lacrimă să curgă. Soarele a spart în cele din urmă stratul gros de nori, aruncând o lumină palidă peste dezastru. Elena a rămas tăcută pentru un minut întreg, apoi a dat din cap, un gest mic, abia perceptibil. Nu a spus da, nu a spus nimic, doar s-a aplecat, a ridicat un ciocan care zăcea în noroi și mi l-a întins. Am luat ciocanul din mâna ei. Degetele noastre s-au atins pentru o clipă. A fost de ajuns. Zilele care au urmat s-au contopit într-un efort continuu. Munceam de la răsărit până la apus, fără să vorbim prea mult. Sunetul ciocanelor, al fierăstraielor și al respirației noastre obosite a înlocuit cuvintele. Am reparat acoperișul hambarului. Am îndreptat stâlpii de gard. Am curățat crengile căzute. Fiecare sarcină îndeplinită era o mică victorie împotriva furtunii, o cărămidă adăugată la reconstrucția noastră tăcută. Într-o seară, după 2 săptămâni de muncă neîntreruptă, stăteam pe treptele de la intrare, prea obosiți ca să mai putem mânca. I-am întins o cană cu apă. A luat-o, iar mâna ei a zăbovit o secundă peste a mea. Mulțumesc, a spus și de data asta cuvântul părea să cuprindă totul. Privea spre câmpuri, unde iarba începea deja să-și revină. Începe să arate din nou acasă, a murmurat ea, mai mult pentru sine. Am dat din cap, privind în aceeași direcție. Munții din depărtare erau neschimbați, o prezență constantă și liniștitoare. Oboseala din oasele mele era una bună, o oboseală câștigată, care avea un scop. Nu mai era goliciunea pe care o simțisem la oraș. O să dureze, am spus cu vocea răgușită de praf și efort. Dar o vom face. Am folosit pluralul fără să mă gândesc, iar cuvântul a rămas între noi, solid și de neclintit ca un stâlp de gard nou. Ea s-a uitat la mine și, pentru prima oară, am văzut un zâmbet mic, obosit, dar real, jucându-i în colțul gurii. M-am ridicat. Am luat felinarul curățat și l-am așezat pe balustrada de lemn a prispei, la locul lui de onoare. Am turnat petrol din bidonul pe care îl adusesem de la cabana mea și am aprins fitilul. Flacăra a prins viață, mică și sfidătoare în amurg. Lumina ei caldă ne-a învăluit, o promisiune tăcută. Știam că lunile ce urmau aveau să fie grele, dar nu mai eram singuri. Au trecut 6 luni de la furtună. Toamna a pictat dealurile în nuanțe de rugină și aur vechi. Hambarul are acum un acoperiș nou, din tablă care încă strălucește în soarele palid, o cicatrice argintie pe trupul vechi de lemn. În fiecare dimineață verificăm împreună reparațiile. Îi întind o cheie franceză fără ca ea să o ceară. Mâinile noastre se ating pentru o fracțiune de secundă. Ea strânge un șurub, apoi dă din cap, mulțumită. Ne mișcăm ca unul, o coreografie învățată în sute de ore de muncă. Cafeaua de dimineață nu o mai bem separat. Acum stăm la masa din bucătăria ei, în timp ce afară încă e întuneric. Eu fac cafeaua, tare și neagră, cum îi place. Ea scoate pâinea proaspătă din cuptor, iar aburul se ridică, umplând încăperea cu un miros cald. Vorbim despre vreme, despre prețul la porumb, despre o iapă care trebuie potcovită. Îi privesc mâinile cum taie feliile de pâine, aceleași mâini bătătorite, dar care acum îmi sunt la fel de familiare ca ale mele. Uneori, în timp ce curăț un harnașament în liniștea hambarului, mă gândesc la viața mea de dinainte. Degetele mele, acum sigure pe pielea aspră, tremurau cândva pe tastatura unui telefon. Ridic privirea și o văd pe Elena în curte, negociind cu omul care aduce furajele, spatele ei drept, vocea ei calmă și fermă. Zgomotul pe care îl căutasem a fost înlocuit de sunetele astea, mugetul vitelor, nechezatul cailor, vocea ei,
Sunete care au un rost, iarna se apropie cu pași repezi. Lucrăm cot la cot să izolăm grajdurile. Eu bat cu ei în scândurile groase, ritmic, iar ea umple spațiile cu fân uscat. E o muncă grea care ne lasă fără suflare. La un moment dat ne oprim să ne tragem sufletul, sprijiniți de același perete de lemn. Ne privim peste umăr, obosiți, plini de praf, și un zâmbet mic, nespuse, trece între noi, apoi ne întoarcem la treabă, fără un cuvânt. Seara ne retragem pe prispă. Felinarul stă acum permanent pe măsuța dintre cele două scaune vechi. Flacăra lui aruncă o lumină caldă pe chipurile noastre. A devenit ancora noastră, un far tăcut care ne amintește de unde am plecat. Elena întinde mâna și ajustează fitilul, un gest mic, precis. Privesc cum lumina îi mângâie fața, cum îi scoate în evidență firele argintii de la tâmple. Nu mai sunt semne de oboseală, ci de tărie. Într-o seară, în timp ce privea spre câmpurile goale, mi-a spus că a primit o scrisoare de la bancă. Ne-au aprobat amânarea? A zis, vocea ei fiind neutră. A folosit pluralul. M-am uitat la mâinile ei, așezate pe genunchi. Degetele nu mai căutau bucățica de piele din buzunar. Am dat din cap și am pus cana mea de ceai lângă a ei, pe măsuță, un gest mic care spunea tot ce era de spus. Mă gândesc adesea la prima zi, la femeia de la gardul țarcului, o fortăreață de neclintit. Apoi îmi amintesc de șoapta ei din beci, o rugăminte fragilă. Acum o privesc cum râde încet la câinele bătrân care încearcă să prindă o frunză purtată de vânt. Ambele sunt ea. Am înțeles că un om nu e o singură poveste, ci mai multe, iar eu am fost lăsat să le citesc pe toate. Îmi ajustez pălăria pe cap și zâmbesc în întuneric. Noaptea s-a lăsat de tot, rece și limpede. Stelele par niște cioburi de gheață aruncate pe catifeaua neagră a cerului. Îi arăt cu degetul carul mare, așa cum l-am găsit în cartea veche de la ea. Își lasă capul pe spătarul scaunului și privește în sus, umărul ei, atingându-l ușor pe al meu. Nu ne promitem nimic pentru mâine. Doar stăm aici, sub același cer adânc, privind cum lumea se rotește încet și pentru prima oară mă simt pe deplin nemișcat.